Iubitul, mama, iubitul. Cine așa frumos stă? Cine scumpă? Hai zâmbește așa, mama ta. Așa, mamică, da. Hai zâmbește, hai. Haide, iubitul. Da, mama, gu, mama, gu. Agu, mamică, gu. Așa, da, păcuța, da. Ha, iubitele, mama. Hei. Așa, păcuța, haide să ridică pșor, da. Hei. Hei. Da, păcuța, da. Au. Au. Te-ai obosit? Ai obosit, mama? Ia uite la mama, ia uite la mama, ia.